During this weekend, we will have seminars where we all sit together and listen to messages. În aceste seri vom avea seminarii în care vom avea momente împreună în care vom discuta. But we will also have workshops where we divide into smaller groups and we can actually choose from a variety of topics. Însă vom avea de asemenea workshop-uri unde ne vom împărți pe grupe mai mici și vom avea o varietate de subiecte despre care să discutăm. So these are the presenters that are going to be presenting the workshops. Aceștia sunt prezentatorii acestor workshop-uri. And first is Joachim Kjørtland. Thank you for coming all the way from Norway. Primul este Joachim din Norvegia. Îți mulțumim că ai venit de la o asemenea distanță. He will be sharing with us the morning devotionals, but he will also present a workshop with the title Defeat or Victory. El ne va prezenta devoționalele de dimineață, dar va prezenta de asemenea un workshop care se va numi Câștig sau pierdere. In only a few words, how would you describe the topic of your workshop? În câteva cuvinte, cum descrii subiectul prezentărilor tale, workshopului tău? I talk about how to fully surrender to God. Voi vorbi despre modul în care ne putem oferi în totalitate lui Dumnezeu. How to give our power, emotions, right words, actions to Jesus. Cum să renunțăm și să oferim lui Hristos puterea noastră, emoțiile noastre, acțiunile noastre. We will look at some powerful, practical and perhaps paradigm shifting truths. Ne vom uita la câteva adevăruri puternice, practice și care au capacitatea de asemenea să ne schimbe modul în care vedem lumea. These things have been a blessing to me and I trust that it will be a great blessing to those who feel impressed to come. Aceste lucruri pe care doresc să le prezint au fost foarte importante și m-au ajutat pe mine personal să mă schimb și sper că același lucru se va întâmpla pentru voi. Next is Craig Gooden. He is currently the president of GYC in Europe. Următorul vorbitor este Craig Gooden, este în prezent președintele GYC Europa. May I ask you what topic you will be addressing in your workshop? Aș dori să te întreb despre subiectul pe care îl vei prezenta în workshopul tău. Yes, the title of my workshop is Getting Right and Staying Right with God. Titlul workshopului meu este Cum să mă împac și să rămân împăcat cu Dumnezeu. I'll be looking at righteousness by faith. Mă voi uita sau mă voi focusa pe îndreptățirea prin credință. In the book Gospel Workers, Ellen White writes that the churches are dying for a want of the teaching on righteousness by faith and other kindred truths. În lucrătorii Evangheliei, Ellen White susține faptul că bisericile mor pentru că lipsesc misionari puternici și pregătiți. I'll be looking at what is righteousness. Mă voi uita la ce este îndreptățirea, what is faith, ce este credința, can you live a life of obedience to God, dacă se poate într-adevăr trăi o viață de ascultare de Dumnezeu, and also some practical ways on how we can be living righteously with God every day. dar de asemenea niște moduri practice în care putem trăi zilnic alături de Dumnezeu. God bless. Fie ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Thank you. Adam Hazel is also a workshop presenter. Your title is Why Pretend? And it made me very curious. Can you tell us shortly what you're referring to? Titlul workshopului celui de-al treilea vorbitor este De ce să ne prefacem? Suntem foarte curioși. Despre ce va fi vorba? Yes, often in my own personal walk, I found myself pretending before God. Îmi dau seama de foarte multe ori pe calea mea în viață că ajung să mă prefac. And I realized the cause of me pretending is because I forgot the simple answer to a very simple question. Și motivul pentru care ajung să mă prefac este acela că am uitat răspunsul la o întrebare foarte importantă. And the simple question is this: what does Jesus love to do? Iar întrebarea foarte simplă este ce îi plăcea lui Hristos să facă. That's what it's about. Și despre aceasta este vorba. John Bradshaw is also here with us. He has traveled from afar. He will be sharing the evening devotionals, so I'm sure you will get to know more about him throughout the weekend. John Bradshaw este următorul nostru vorbitor venit de foarte departe. El va fi de asemenea prezentatorul devoționalelor de seară, așa că îl vom cunoaște foarte bine prin intermediul acestora.
but you will also be studying with us in a workshop. Can you tell us briefly what yours is about? Dar vom studia de asemenea împreună cu tine la un workshop. Poți să ne spui despre ce este vorba? Sure. Good evening, everyone. Bună seara! I thought I was the one having a hard time staying awake. Cred că credeam că numai eu sunt cel cu probleme în a rămâne treaz. We will be studying sanctuary and sanctification, God's solution for sin. Vom vorbi despre sanctuar și sfințire, soluția lui Dumnezeu pentru păcat. Jesus is preparing a people right now to spend eternity with him. Isus pregătește în acest moment oameni care să petreacă eternitatea împreună cu El. And he wants you to be in that group of people. Și El își dorește foarte mult ca fiecare dintre voi să facă parte din acel grup. We're going to look at how the sanctuary service, a very important teaching in Seventh Adventism, Ne vom uita cum serviciul de la sanctuar, o parte foarte importantă din doctrina adventistă, helps us understand God's plan to get rid of sin from the world ne ajută să înțelegem mai bine planul lui Dumnezeu despre cum să scăpăm de păcatul din lume and to get rid of sin from our lives. și cum să scăpăm sau cum să ne scape de păcatul din viața noastră. Look forward to seeing you then. Mă aștept să vă văd la acele workshopuri. Thank you. Last but not least is Noriel Jacob. I'm sure that you are all very familiar with him. What is it that you are going to be presenting this weekend? Noriel Jacob, sunteți foarte familiar cu el, va prezenta subiectul din acest weekend. Mi s-a permis sau recomandat să vorbesc în română, pentru că și la seminar voi vorbi în română, așa că e bine și reclama să fie în română. Pentru cei de limba engleză probabil se va traduce pe la colțuri. Pe Facebook ne place tuturor să luăm like-uri și am face uneori mai mult decât se cuvine ca să luăm un like. Poți să iei like-uri pe Facebook și să fii autentic. Are loc Dumnezeul din viața ta pe Facebook. Facebook e o lume întreagă. Ne petrecem foarte mult timp în fiecare zi acolo. Vom vorbi despre influența Facebook-ului în viața noastră, în viața celor de lângă noi și modul în care îl putem aduce fără bariere pe Dumnezeu pe Facebook, fără să ne facem de rușine, așa cum ne este teamă uneori. Thank you all very much. I at least will have trouble deciding what I will go listen to, but at least we have a little more insight. So thank you all very much. Vă mulțumesc foarte mult. Voi avea probabil o problemă în a alege unul dintre subiecte, dar abia aștept să fac parte din măcar una din aceste discuții. Vă mulțumesc foarte mult.